Știința Bacău vine la Suceava după două înfrângeri în deplasare, iar în cazul unui nou eșec, jucătorii pregătiți de Gabriel Armanu vor fi sancționați drastic la salarii. Până acum, de la ei a lipsit extrema dreaptă Bondar Marius și este posibil ca meciul de duminică să beneficieze de serviciile lui. Au un lot destul de omogen, valoros, cu jucători cu experiență, precum Manea, Dinescu, care a fost și el convocat la lotul național, plus colectivul e destul de vechi și se înțeleg foarte bine, atât pe faza ofensivă cât și pe cea defensivă. Bogdan Prale a revenit luni la antrenamentele universității după ce în weekend a făcut parte din lotul echipei naționale în amicalele cu Belarus. O experiență plăcută pentru mine. Domnul Vasile Stângă a pus la lucru jucători care au mai puține meciuri la lotul național și în echipa de bază au lipsit 8 jucători. Oricum, nu avem scuză, trebuia să câștigăm și așa. Bogdan Prale a fost convocat în premieră la echipa națională pentru meciurile amicale pe care România le-a avut programate în Belarus. Dacă în primul joc selecționerul Vasile Stângă a contat pe Ciobanu, în al doilea amical Bogdan Prale a fost titular în poarta tricolorilor.